Salut, Capricorni! Voi face citirea pentru luna februarie 2023 pentru resurse. Începem cu sfatul oracolului Lenormand pentru resursele din luna februarie. Speranța voastră este într-o călătorie, o călătorie pentru a rezolva o afacere, pentru a obține niște bani. Este o călătorie în care voi vă puneți mari speranțe, dar mare atenție aveți aici șoaricii, care vă spune că veți fi furați în această călătorie. Deci, voi vreți să obțineți poate niște resurse, bani și, de fapt, veți pierde, adică vă așteptați la un furt. Cam acesta ar fi principalul aspect. Sfatul ar fi evitați să nu faceți această călătorie, nu vă mai puneți atâtea speranțe în această călătorie. Și păstrați-vă scopurile secrete, astfel încât să nu fie cunoscut ceea ce aveți de gând să faceți, fiindcă dacă voi arătați această speranță și altora, atunci vă treziți cu o pierdere, cu un furt. Haideți să vedem ce spune tarotul ermetic pentru resursele voastre din luna februarie. O ceartă, vă certați cu cineva. S-ar părea că ați acumulat destulă nemulțumire, supărare și chiar vreți să mergeți peste aceste persoane și să vă impuneți voința voastră, să le comunicați ce aveți de spus, dar mare atenție, fiindcă și ceilalți, adică și aceste persoane, sunt pregătite sau este pregătită la fel să vă reproșeze foarte multe lucruri. Deci fiecare a adunat acolo și acum își manifestă furia. Deci va fi o ceartă foarte urâtă care nu lasă loc de împăcare. Deci Venus în Vărsător. Voi, concluziile pe voi. Blocajul din viitor, trecutul, ce va fi, scuzați-mă, în februarie, la început, trecutul, ce vă influențează încă, viitorul, așa cum aveți, plin de speranță. Mediul și speranța, dar și finalul. Să începem cu concluziile asupra voastră. Lacrimi. Lacrimi din cauza bârfei, din cauza minciunii. Cam acesta este principalul aspect, aceste lacrimi din cauza răutății celorlalți. Acesta e lacrimi care nu neapărat adică plângeți acum, dar aveți acea suferință sufletească. Și am putea spune că
blocajul vostru din viitor este o schimbare. Gândiți să luați o schimbare. Gândiți că ceea ce faceți nu vă mulțumește, nu vă regăsiți, nu vă simțiți împliniți în ceea ce faceți și vă gândiți să luați o schimbare, să schimbați ceva, astfel încât să fiți pregătiți atunci când trompeta va suna. Începeți luna cu multe speranțe, deci 4 de cupe, o așteptare, vă așteptați la luna Raca, arată sentimentele pe care voi le aveți și sperați să primiți la fel acele sentimente, iubire, înțelegere, armonie, deci este o așteptare pe care o aveți. În schimb, trecutul este aici o petrecere, o distracție, unde ați cunoscut oameni sau oameni v-au cunoscut pe voi, dar cam atât. Bine că la petreceri sunt la distracții, nu se leagă multe prietenii, dar și sunt multe înțelegeri făcute. Să ne exprimăm atât. Ce vă mai influențează încă din trecut este vorba de un prinț de bâte, un săgetător. Un bărbat tânăr, săgetător, ascendent, zodie, săgetător, care călătorește foarte mult și de obicei aduce vești. Comunică celorlalți aceste vești, impresii, da, acest aspect de comunicare, de aducerea acestor vești. Ceea ce este viitorul este speranța, vedeți, steaua, vărsătorul, acesta este. Voi sperați ca în viitor să aveți această reuniune cu mediul vostru, cu natura, să vă păstrați calea, să aveți o cale protejată de dreptate, de adevăr, sau să vă atingeți scopurile bazându-vă pe dreptate, pe adevăr. Voi s-ar putea să revedeți o persoană din trecut, să vă reîntâlniți cu o persoană. Soarele în Scorpion, 6 de cupe, sentimente, emoții, bucurie, pentru unii s-ar putea și obligații, datorii și acest lucru să vă influențeze. Mediul vostru este cinciul de bâte, concurența, rivalitatea, Saturn în leu, aveți această luptă de a câștiga, pare să fie ca o joacă de copii, dar întotdeauna are mici bârfe, mici minciuni, doar să câștigați, doar să învingeți. Dar niciodată nu știți cine câștigă, cine învinge. Speranța voastră este la fericire, soarele. Sperați să fiți fericiți. Sperați să aveți această, să zicem, bucurie, căldură, strălucire, fiindcă soarele reprezintă și leu, dar reprezintă strălucirea în primul rând, nu? Și asta vă doriți și voi. Dar mare atenție, fiindcă întotdeauna este bine să vă păstrați această dorință de fericire, speranță de fericire, să o păstrați în sanctuarul inimii voastre, nu este bine să o arătați celorlalți. Și finalul, 10 de cupe. Marte în Pești. Am putea spune că familia este totuși alături de voi.
la bine și la rău, da? Această familie pe care o aveți nu vă lasă totuși singuri. Am putea spune că sunteți împreună, sunteți uniți, sunteți, reprezintă un tot. Dacă ne uităm aici, observați viitorul pentru voi, speranță, speranță, steaua. Pentru o schimbare, pentru o călătorie pe care o faceți, dar niciodată nu știți că s-ar putea să aveți această pierdere, acest furt. Deci voi sunteți plini de speranțe, de dorința de a fi fericiți, de a vă aduce o schimbare în viață, dar este bine să analizați acest aspect și să vă păstrați această speranță în sanctuarul inimii voastre. Eu vă doresc o lună frumoasă, cu împliniri, și vă mulțumesc pentru timpul acordat.